S-a trezit ciocârlia în chemarea prepeliței. Pitpalac! Cerul abia se rumenise. Picăturile de rouă încă nu se prefăcuseră în mărgăritare. Luceafărul tot făcea din ochi pământului. Dar peste puțin deodată adâncul scăpără. Cea dintâi rază străpunse văzduhul și se topi în ochiul ciocârliei. Niciodată darul acesta, trimis de către soare, nu umpluse sufletul păsării de o mai mare fericire, căci și fericirea nu-și alege totdeauna clipa nimerită în care să-și verse prinosul. Scutându-și penele, un tril de mulțumire izvorâ din gușa ciocârliei. Apoi se dezlipi de țărână și pâlpâind din aripi se înălță. Aerul parcă se rumenise, oglinda cerului poleia pământul. Încă o bătaie de aripi. Mai sus, slab de tot îi se părea ciocârliei că mai aude glasul pitpalacei. Înota în valuri străvezii, plutind pe ele, de drumul ciripitului ei gâdilător, ca al unei grindine de mărgăritare. Dar raza care îi se topise în ochi o chema la ea, în înalt. În cântecul ei, pasărea îi spunea că vine. Încă o lovire de aripi și încă una, mai sus. Îmbătată, pasărea se asculta singură. Pentru ea și pentru soare cânta. I se părea că tremurările cântecului ei umpleau bolta cerului. Vroia să se simtă singură, dezlipită de țărâna pământului, ea și raza, în singurătatea amețitoare a înălțimilor. Își avântă din ce în ce cântecul și își încordează mai tare puterile, dar trupul greu parcă îi înlănțuie glasul. Îl ține închis, ca într-o colivie. Ar vrea să se simtă dezrobită, ușoară ca aerul, străvezie ca el. Mai sus, mai sus. Și trupul mereu o trage înapoi către pământ. Și raza mereu o cheamă către înălțimi. Într-un avânt își pune cea din urmă putere și, deodată, se simte în sfârșit slobodă, desfăcută de greutatea netrepnică a cărnii. Și, în vreme ce smulgându-se, nebun de fericire, glasul se înălța singur, tremurător și dumnezeiesc de dulce în înalt, trupul cade ca un bulgăre de țărână spre pământ.